Bună și bun venit pe noul meu canal de YouTube. Pe canalul acesta vreau să fac mai mult artist life și ceva crafturi, dar mai mult să vă arăt viața mea așa cum e ea. Și din păcate, după cum vedeți, sunt foarte gros îmbrăcată pentru că mi s-a stricat centrala. Acum la minus 12 grade afară. Îl aștept pe domnul care a zis că vine să vadă ce se întâmplă. Sper să și repare că n-am nici apă caldă, nici căldură, nici nimic. Și e foarte frig în casă. Dar până vine domnul, am... Opa, stați că s-a trupat. Am această pungă de la Andreea, de la Vintage French Inspirations, pe care mi-a trimis-o cu acel minunat cadou. Și vreau să sortez aceste șervețele, să le separ cele de iarnă cu acestea florale. Da, priviți ce frumoase sunt. Și mi-a dat niște idei superbe. Am văzut niște masterboard-uri la ea și sincer aș vrea să le fac și eu. Dar vreau întâi, pentru că tot stau și aștept și nu fac absolut nimic, vreau să separ aceste șervețele. Așa că asta voi face acum. Și apoi vreau să strâng toate decorațiunile de Crăciun, pentru că, după cum vedeți, la mine încă e Crăciunul. Am reușit să sortez șervețelele, toate acestea de primăvară și de vară și cu fructe și cu tot felul de modele, și acestea sunt de iarnă și am pus și erau câteva și de toamnă. Așa că le-am pus și pe acestea, dar cele de iarnă am câteva aici sub masă, așa că o să le pun peste ele și le voi duce în atelier. Dar deocamdată a venit domnul, mi-a rezolvat centrala, așa că acum trebuie să fac ordine în bucătărie, că ce e acolo, dezastru. Așa arată, cu bradul încă
încă ridicat aici, împodobit și toate chestiile astea. Acum vreau să-mi aduc și lucrurile din mașină cu tot ce am venit, pentru că am un mare haul de cumpărături, dar acela îl veți vedea pe canalul Magda Journaling, pentru că acolo va fi postat și așa arată camera mea pe care vreau să o aduc înapoi la cât de cât aranjată. Și aici sub masă totul de Crăciun și vreau să strâng toate chestiile astea, mai ales ce am folosit acum pentru Crăciun, și am cutia asta goală și asta aș vrea să o folosesc, să pun în ea unele decorațiuni pe care le folosesc strict pentru colaje și journaling. Dar da, aici sunt și eu. Și așa arată bucătăria, partea cu patul. Și aici sunt tot chestii de Crăciun și văd că am în această cutie la fel chestii de tot așa pentru journaling. O să trebuiască să mă uit să văd, dar da, va trebui să desfac totul și să văd ce și cum, ce mai pun aici. Am scos o parte din astea, sunt din dulapul acesta de lângă hotă și încă le voi ține în afară pentru că va mai veni domnul acela să îmi fac o verificare la centrală, deci va trebui să dau dulapul jos. Adică acest dulap și hota vine lipită de el, deci trebuie să dau dulapul acesta jos și toate lucrurile din dulap le voi pune după ce se va verifica hota. Dar acum o să mă duc să îmi aduc cutiile acelea din boxă, cele pe care le-am dus, în care erau globurile și care trebuie să le aduc din nou aici ca să pot să le pun globurile în ele. Și mai trebuie să mai fac ceva. Și anume să duc convectorul ăsta jos înapoi în boxă. L-am folosit noaptea aceea când nu am avut căldură și mi-a consumat deja, deci cred că în 6 ore 40 de kW, foarte mult, după mine. Vă dați seama ce ar însemna să folosești ăsta 30 de zile non-stop? Da. Însă ăsta îl folosesc doar așa de urgență. Mă gândesc să-mi iau unul pe ulei și ăsta să îl vând. Da, o să văd. Și iar mai vreau să vând, am niște tabureți. Tabureții care stau în locul la bradul acesta. Și pe aceștia aș vrea să-i vând și să schimb puțin prin cameră. Deci vreau să vă arăt câte chestii am cumpărat la Pitești într-o lună jumătate. O mulțime de chestii și de la magazinul chinezesc. Unul din ele s-a desființat, așa că asta este. Dar acest haul o să-l vedeți pe Magda Journaling, pentru că sunt foarte multe chestii pentru jurnale și pentru crafturi, așa că o să-l vedeți acolo. Dar am vrut să vă arăt și pe acest canal câte chestii am cumpărat. Da, o să mă mai duc la Jumbo, pentru că vreau să-mi schimb cabina de duș. Și atunci trebuie să mă duc la Hornbach și Jumbo este în aceeași direcție. Și o să mă duc să mă și tund, pentru că nu mai este părul ăsta în nicio direcție, dar mâine. Însă la Jumbo cred că săptămâna asta, pentru că trebuie neapărat să-mi cumpăr cabina de duș. Da, am obosit. Așa arată camera mea
Oh my god. Dar vreau să strâng toate chestiile astea, să le pun într-o sacoșă pentru că nu o să le spăl acum, că urmează câteva zile ploioase și o să încep să strâng toate chestiile astea și pe acolo și să fac întâi bradul și cam atât deocamdată. În această sacoșică am foarte multe cărticele și hărți și tot felul de chestii pe care le-am găsit acasă la ai mei și pe care, sincer, le-am luat pentru a le folosi în jurnale și în colaje, de ce nu. Aceasta este o hartă veche a României, după cum vedeți, are și această copertă, care săraca nu mai arată nu știu cum, dar când mă gândesc că poate aș vrea să fac ceva cu ea, o să o folosesc și așa ruptă. Aceasta este harta României, ca să vedem cum e, care e foarte, foarte, foarte veche, nu știu din ce an e, dar e foarte fragilă. Și pe spate așa este Republica Socialistă România. Păcat că este atât de mare, că aș fi putut să o folosesc în jurnalul acela al comunismului și semnătura tatălui meu, dar vreau să văd, asta nu are nicio poză. Asta este. Apoi am găsit tot felul de chestii din astea pe care tot așa le pot folosi pentru diverse chestii, plenare. Asta este o harta a Franței, pe când a fost tata acolo. Asta e livretul militar, pentru că aș vrea să fac și tatăl meu un jurnal din acesta al familiei cu amintiri, cu poze, cu tot felul de chestii și cred că o să pun și așa ceva. Ok, mai multe hărți. Asta e, cred că, un fel de asigurare. Da. Dar pot folosi hârtiile acelea. Scuze că vă mișc. Tot pentru jurnalul acela al comunismului am luat chestia asta cu steaua. Tata a fost un înfocat al stelei, susținător par cum zici. Și are tot felul de reviste din acestea. Așa că mă gândesc că aș putea să folosesc așa ceva, pentru că pe vremea aceea era singura bucurie să mergi la fotbal, alta nu prea mai aveai. Aici este revederea promoției 1969, cred că de la liceul tatălui meu, liceul din Nicu Golescu. Și aici și-au dat cu semnătura. Foarte interesant. O să țin chestiile astea. Asta e o altă chestie tot de atunci. Le-am luat special pentru acel jurnal. Și asta la fel. Tot cu fotbalul. Am luat și, nu știu ce e asta, un fel de punguliță în care avea diverse chestii. Tot din perioada respectivă. Carduri. Jocul acesta, nu știu dacă îl mai știți, dar era pe vremea
mă gândesc să-l incorporez în acel jurnal. Ce mai am aici? Aici un caiet în care tata a scris, cred că atunci când a învățat semnele de circulație, când a dat pentru permis. Dar mi s-a părut tare interesant cum le-a notat, cum le-a desenat fiecare în parte. Eu n-am făcut așa, dar da, se vede că era mult mai bună școala pe vremea aia. Însă îl țin pentru că are și un scris foarte frumos și mă gândesc că aș putea să pun câte o chestie din asta în ambele jurnale. Aici tot așa avea chestii cu meciurile, scoruri și tot felul, își ținea. Pe vremea aia nu aveai foarte multe bucurii decât cititul și fotbalul sau gimnastica. Atât era pe vremea aia. Asta este hartă turistică Munții Făgăraș. De când este? 3 lei. Așa arată. Și aici sunt doar munții. Așa. Și aș putea să folosesc, eu știu, o astfel de hartă. O să văd și cum incorporez aici niște hărți trase la Xerox. Asta de prin Spania. Diverse chestii din astea. Eu astea le țin pentru jurnalele de travel. Și mai am ceva. Mai am chestia asta. Parisul. O harta a Londrei. Tot așa, diverse chestii. Asta ce e? O ghidul, mijloacele de transport în comun, RATB. Da. Ce știi de când e asta? Din 2003, de când eram eu la facultate în București. Asta nu știu, tot așa, o hartă din Spania. Și card pe care îl voi folosi ca să întind diverse chestii și cam atât. Cam atât am luat de la Pitești. Am și hârtia asta de, nu știu ce, împachetat. Sincer, asta, hârtie de genul ăsta, folosesc și când fac pagini, de exemplu. Tai și diverse pagini pentru jurnale. În 2 ore de-abia o cutie am reușit să fac. Aceasta cu journaling. N-am făcut nimic aici la astea. Bradul încă este în picioare. Dar vroiam să strâng chestiile astea de aici, însă văd că mai am, cred că mai folosesc și cutia aceea. Deși aia vroiam să o folosesc pentru
celelalte chestii, dar să vedem că poate mâine mă duc să-mi cumpăr mai multe cutii din astea mari să-mi pun și ce am de journaling pe acolo și pe aici pe jos, pentru că astea trebuie să dispară și astea. Am reușit să spăl. Ia, priviți câte sunt pe raftul ăsta. Tot raftul este plin ochi. Am reușit să le spăl, cred că o jumătate de oră mi-a luat să spăl toate nebuniile astea. Dar mă bucur că le-am spălat acum. Am reușit să fac 2 cutii doar cu toate chestiile pentru journaling, dar mai este. Astea 2 nu le-am făcut. Aici totul e ca la nebuni. Bradul încă este acolo. Și da, cred că o să las așa că nu mai am putere. Deja 10 seara și vreau să fac și al doilea și vlogul pe canalul acela cu journaling, așa că o să mai continui mâine. Și aici arată așa. Am golit, scuze, cutia asta. În asta erau șervețelele de Crăciun. O să văd ce pun în ea. Dar mâine vreau să mă duc la Pepco să-mi cumpăr ceva cutii mai mari din acelea transparente și să încerc să văd ce mai golesc de prin toate chestiile astea. Cutia asta, în asta trebuie să pun globurile și să o duc jos în boxă, dar încă nu știu. Iar aici am materialele. Trebuie să văd că aș vrea să iau totuși o cutie mare să-mi pun toate materialele în ea. Da, o să văd. Și aici ce am? Aici am chestia de spălat. Da, o mulțime de chestii și aici am multe chestii de spălat. Toate astea de spălat. Bun venit a doua zi. Acum o să mă duc la Pepco pentru că am dus 2 din cutiile acelea pe care le-am făcut la jos în boxă și mă gândesc să mai cumpăr încă 2 cutii din acelea mari, sper să aibă. Dacă nu, o să încerc să văd dacă au cutii din celea pe care le-am dus jos și care sunt pe jumătatea ăstora mari, în care intră globurile. Sper să aibă, pentru că, după cum ați văzut, am foarte multe materiale și materialele alea, o parte din ele aș vrea să le duc în atelier. Acum o să văd, după ce le spăl și după ce mai împart cu Andreea de la Vintage French Inspirations, că noi două avem așa chestii de împărțit, se pare. Și da, mă duc să vedem la Pepco ce mai este. Trebuie să intru și aici în cuierul ăsta, că sunt destul de multe chestii și aici. Foarte multe. E greu când ești împărțit între 2 locuri și niciun loc nu e cum trebuie. Dar asta este. Trebuie să luăm viața așa cum e. Ce frumoase sunt astea. Cât costă? 15 lei. Asta e din aia pentru alimente, care cauciucul ăsta 11 lei. N-aș vrea din asta. Ce frumoase sunt astea cu flori, dar am foarte multe și cățeluși. 11 lei. 1, 2, 3.
venit și Valentinul. Oblei. Am întors acasă, am fost la Pepco, Lidl și Kaufland. 3. O să vă arăt ce am cumpărat de la Pepco. Nu am găsit, din păcate, cutii din acelea mari, dar am luat ce am găsit. Sincer, era o cutie din asta mare, la Pitești, cred că am văzut, și mai era una singură. Și m-am gândit să nu o iau cât am fost acolo, pentru că am zis că nu am însoțin în portbagaj și m-am gândit că găsesc și aici, dar din păcate aici nu. Am zis că nu au mai adus de mult astfel de cutii, așa că am luat ce am găsit. Dar o să întorc camera și o să vă arăt. Am luat 3 cutii din astea pătrățoase, ca cele pe care le-am avut, le-am mai avut și au fost 25 de lei una. Celea două. Cred că 2 din astea fac una din asta mare. Mă gândesc. Cam așa sunt. Au 39,5 pe 39,5 pe 27. Deci ar intra cam 32 de litri. Mă gândesc să pun într-una din ele... asta e spartă sau? Nu. Să pun într-una din ele toate benzile acelea pe care le am și toată dantela și mileurile acelea, să fie una doar cu chestiile astea. Apoi am luat nu știu cum îi zice, o chestie din asta pentru frigider și a fost 7 lei. Nu știu dacă o să o folosesc la frigider, dar o să văd. Am luat, v-am arătat, fluturașii aceștia. Sunt pentru pus pe masă, să mănânci pe ei, dar i-am luat pentru că vreau să fac hârtiile acelea vopsite cu ceapă și ceai. Așa că vreau să încerc să văd cum iese cu un astfel de fluturaș. Și am dat 8 lei pe 2, deci 4 lei 1 ar fi. Nu mi s-a părut mult. Și țineți-vă bine că am găsit o chestie din asta pentru făcut fundițe. E pentru cuburi de gheață, dar eu o să o folosesc pentru lut. O să caut, când vine căldura o țără mai încolo, o să caut lutul acela, să văd în atelier, că știu că l-am pus undeva. Și o să fac astfel de fundițe pe care o să le pictez. Pe asta am dat 8 lei. Sunt curioasă, de-abia aștept să se încălzească o țără să pot să intru în atelier. Am luat o hârtie din asta deco pentru că ați văzut că folosesc foarte multă. Și pe asta am dat 6 lei. Sunt foi din acelea pătrățoase. Și am mai luat 2 cutii, așa. Uitați să vă arăt, așa, de înalte. Și pe astea am dat 11 lei. Și mă gândesc să pun în ele eventual florile și ce mai am pentru decorațiuni. Pentru că în acelea late, sincer, stau cam înghesuite și poate intră mai multe. Nu știu, o să văd. Dar
Atât am luat, am dat 100, cred că vreo 60 de lei pe toate chestiile astea. Da. Și am fost și la Lidl și am dat și acolo 75 de lei. O căruță de bani doar pe chestiile astea. Pe brânza asta am dat, stați că vă zic cât am dat, 14 lei. Foarte mult. Mi se pare, da, asta este. Mi-am luat și 3 salate din astea de ton, în stil franțuzesc și 2 în stil mediteranean și una a fost 11 lei. Am luat și o salată din asta care a fost 4 lei. Sincer, s-a scumpit salata, Doamne Iisuse, nu mi-e să cred. Și spanac din ăsta, baby, la 5 lei 50. Am luat 2. Vreau să mă apuc de dietă, deși n-am voie să mănânc niciuna din astea, dar o să văd cum fac. Și mi-am mai luat caietul ăsta, am uitat de el. Uitați că am aruncat bonul și caietul ăsta a fost 13 lei. L-am luat pentru că eu mai aveam, dar are cartoanele astea foarte groase, așa, pastelate și mă gândesc că voi folosi acum la jurnalul acela al comunismului. Așa că de asta l-am luat. Dar 75 de lei, toate chestiile astea mi se pare enorm. Și de la Pepco am uitat de ele. Am mai luat 2 seturi din astea de cutii. Sunt cutii câte 3 și costă 14 lei. 4 lei 33 o cutie din asta. Dar mai trimit lucrări sau când am mai trimis și giveaway și sunt foarte bune cutiile astea pentru că nu sunt nici foarte mari, nici foarte mici. Așa că mi-am luat 2 seturi să am. Mai am pe sus câteva cutii din astea, dar astea le-am luat special pentru a trimite, mai ales că vreau să trimit acum ceva, săptămânile astea, să văd când. Și sacoșele astea, 200 de lei de la Kaufland. 200 de lei, 2 sacoșele. Deci, o să vă vină rău, să vedeți. Deci, tot ce vedeți aici, 200 de lei. Nu mi-a venit să cred. Mi-am luat smântâna asta, nu prea am voie să mănânc smântână, dar, adică nimic cu lactate, fără lactoză, dar asta e mai. Din când în când mai luăm pe asta, am dat, am și bonul aici și, deci pe ea am dat 12 lei, mi-am luat vinul ăsta, a fost 21 de lei și ceva. Ăsta cred că mi-ajunge un an de zile. Nu sunt mare băutoare de vinuri, dar am zis că dacă vine cineva să am pe acolo. Am luat untul ăsta friz la 7 lei 96, ăsta a fost redus. Am luat mărarul ăsta pentru că am o varză murată și nu știu ce să fac cu ea, eventual o salată. Pe ăsta nici nu știu cât am dat. 1,50 lei am dat pe el. Apoi pastele astea 2, Montebanato. Astea a fost 4,77 lei. Sincer îmi plac tare mult astea. Apoi am luat 3 borcane de gogoșar din asta. Sincer, în ultima perioadă parcă îmi plac gogoșarii mai mult decât castraveții murați. Și acasă am mâncat, cred că vreo 4 borcane din astea. Disperare a fost. Și pe un borcan din asta am dat 6,30 lei. Pe roșiile astea am dat 7,99 lei și mi-am luat săpun din ăsta de WC-ul pe care am dat 10,43 lei. Mi-am luat și ceapă roșie pentru că mai nou îmi place ceapa roșie și oricum toate chestiile astea, frunzele acestea o să le folosesc la vopsit hârtia, așa că pe ceapa asta am dat o jumătate de kil, 3,35 lei. Apoi mi-am luat morcovi pe care am dat 2 lei și 18 și acolo sunt cartofi dulci pe care am dat 9 lei și 11. Și mi-am mai luat, aici am găsit ceva la redus, tot așa, velcro din ăsta, dar benzi. Și
Și pe astea am dat 5 lei și coșul ăsta 10 lei a fost. Ăsta l-am luat să îmi pun pe masă, eventual să mai scap din chestiile alea, nu știu cum să le pun ca să stea așa mai împreunate. Și mi-am luat 2 flori. Am vrut să-mi iau întâi un buchet din acela de la Lele, dar era 20 și ceva de lei, așa că ălea oricum se usucă repede. Și mi-am luat zambiluțele acestea de 3 și sunt diverse culori. 25 de lei cred că au fost. După câte... Da, 26 de lei, de fapt. Și mi-am luat planta asta, care nu știu ce e. Îi zice așa. Și are deja bulbi, flori așa și bobocei și am dat 22 de lei pe ea. Sunt curioasă dacă rezistă la mine, că de obicei plantele astea mor. Eu bulbi din ăștia mai am, dar niciodată nu mai înfloresc de la an la an. Întotdeauna am mai încercat să-i pun, așa că de fiecare dată îmi cumpăr noi și am vrut să mai îmi cumpăr panseluțe din alea de nu panseluțe simple, dar mi s-au părut scumpe. Erau un ghiveci din acela micuț, 12 lei. Scump. Așa că doar astea și toate astea au fost 200 de lei. Astăzi este a doua zi, n-am mai filmat nimic ieri pentru că am o criză de fiere iară și mă doare capul, e dezastru. Dar cafeluța în cănița mea cu mama Mei Shang și Bei și vreau să scap de bradul ăsta că deja ajung în... Știți, am mai avut o dată într-un an, cred că acum vreo 15-20 de ani, când am ținut bradul până în iunie pentru că n-am avut pur și simplu timp să-l desfac. Dar nu vreau să se întâmple asta trebuie să desfac bradul și acolo pe raftul acela și să strâng tot ce am de Crăciun și așa și să eliberez pentru că vreau să și pictez. Și vreau să fac și videoclipul ăsta să-l închei astăzi pentru că mâine am un plan să merg să-mi caut cabină de duș și va trebui să merg la Hornbach și poate să dau o tură și pe la Jumbo pentru că vreau să văd unele chestii așa de primăvară pentru ce planuri am eu pentru lucrările de primăvară. Dar da, dacă merg mâine va fi un total alt videoclip, tot pe acest canal. Adică sper că pe acest canal, că nu știu dacă voi lua în special numai pentru journaling sau o să văd. Sper să-mi găsesc în primul rând cabina de duș, că deja mă disper cabina asta de 16 ani deja. M-am săturat să tot șterg apă de câte ori fac baie. Da, în primul rând desfac ăsta și îmi strâng tot ce este de Crăciun și de iarnă și de mai vedem ce mai strângem. Și mai vreau să mai fac ceva, să eliberez pe masa aceea pe care lucrez și să-mi aranjez toate hârtiile în funcție de proiectele pe care le am. Pentru că, după cum ați văzut, am luat ceva cutii și mă gândesc. Am coșul acesta în care am tot felul de chestii, decorațiuni de Paște, de Crăciun, de tata. Și ăsta vreau să-l dau jos și să pun acolo o cutie. Iar în coșul acela vreau să îmi țin hârtiile acelea mari pe care le am pentru jurnale, pentru făcut jurnale. Și vreau să văd și în cutiile astea să mai le adun, să nu mai fie atât de multe. Da, o să văd. Pentru că de asta am și luat atât de multe cutii din acelea micuțe. Dacă erau mai mari, era mai bine, dar asta e. Ne mulțumim cu ce am găsit. Așa că să-i dăm bătaie.
Mi s-a spart globulețul cu panda. Of, doamne, doamne. Din păcate. A alunecat. De asta trebuiau puse în cutie de la început. Asta este. Am scăpat de brad, după cum vedeți, am dus toate, din 3 cutii am făcut 5. Vai cum stă pornă, am ajuns să mă tund, dar aseară cât am stat să mă uit pe YouTube, am făcut brăduțul ăsta, pentru că făcusem decât cel pentru giveaway și l-am făcut pe acesta, pe care o să-l pun în acel panda. Dar mai vreau să-l decorez, nu i-am pus decât îngerașul și steluța asta. Mă gândeam să pun cheițe micuțe, dar nu am găsit decât una și vreau să văd dacă găsesc mai multe. Așa că acum o să aranjez acolo, pe raftul acela, și ar trebui și pe masă, că mâine mâine cred că merg la Hornbach, și trebuie să aspir, că am spart globul ăla și așa a rămas. Mi-a curs și sânge din nas și tot tacâmul a fost până acum. Așa arată raftul acesta din spate și din păcate brăduțul ăla nu intră în acest panda, pentru că are chestia aia, gaura foarte micuță acolo, așa că nu l-am mai pus, dar aici o să îmi pun lucrările și mă gândeam să o schimb din când în când. Bine, inițial ăsta a și fost planul, să schimb toate aceste lucrări cam o dată pe lună, dar între timp am uitat. Am lăsat icoana aici și oglinda aceasta pe care o am de la o prietenă din Iran. Și așa a rămas. Sus vreau să dau toate cutiile astea, să vedem cum le aranjez. Da, deocamdată doar atât am făcut. Și aici este brăduțul. L-am pus în vaza aceasta în care erau toate chestiile alea de le-am cumpărat pentru Crăciun. Și cam atât. O să dau jos coșul acela pe care l-am și vreau să pun într-o cutie tot ce e acolo și să păstrez coșul pentru hârtiile pe care le voi folosi la jurnale. Aici sunt toate chestiile pe care le am pentru Paște, pentru toamnă. Aici toate astea sunt de Paște, dar sincer n-am mai făcut Paștele de mult în Sibiu, așa că nu prea mai apuc să le mai expun. Aici am un glob mare pe care nu l-am pus, l-am primit de la job și nu îmi place. Și aici am și chestiile astea de iarnă pe care nu le-am folosit și asta cu pui de Paște, dar asta e depus tot așa pe geam, însă nu știu dacă folosesc. Vreau să mut în cutia asta tot și aici am pus chestiile alea pe care le-am avut, ramurile acelea pe care le-am avut în ursulețul acela panda.
Da, și o să mut totul. Îmi place mult chestia asta. De obicei o țineam și vara și tot timpul anului. Și coșul ăsta este din rafia. Cu un coș din ăsta, cred că e vreo 50-60 de lei. Dar nici nu mai știu de unde l-am luat și când și cum. Însă o să-l țin pentru toate hârtiile acelea pe care le voi folosi la jurnale. O să închei aici acest prim videoclip. Din păcate nu am reușit să fac decât acolo pe raftul acela. Mâine o să mai văd ce mai fac. Mâine vreau să merg și la Hornbach și să văd că poate ajung și pe la Jumbo. Astăzi vreau să pictez, aveam multe chestii puse în plan, dar din păcate nu am reușit. Asta este, mă bucur că am reușit să strâng totuși bradul acela cu globurile și să desfac de aici tot Crăciunul și să-l duc la treaba lui acolo. Mai e dezastru aici, am și aspirat, by the way. Deci, cam atât am reușit să fac. Așa că acesta este primul meu videoclip pe acest canal. Pe acest canal veți vedea mai mult viața mea de artist, viața mea ca și mic antreprenor, să zic așa, în România zilelor noastre, care e cam horror. Da. Și crafturi pe care le fac și pe care le voi face pe acest canal și travel. În caz că mă duc pe undeva. De obicei prin jurul Sibiului, pe lângă Pitești. În ultimii ani nu prea am mai fost pe nicăieri, dar obișnuiam să merg și prin străinătate. Eu sper să merg și prin străinătate, că ăsta este și scopul meu, dar vom vedea ce ne rezervă viața. Așa că, bine ați venit pe noul meu canal. Noi ne vedem data viitoare cu un nou videoclip, care sper să fie cât de curând, poate mâine sau poimâine, nu se știe, în funcție de ce găsesc pe la Jumbo și dacă reușesc să-mi găsesc cabina de duș. Oricum o să filmez, o să vă arăt și pe acolo. Așa că vă aștept